Eu sunt Mihnea. Eu sunt David și bine v-am găsit la Pir pe Pirc. Astăzi ne vom juca Far Cry Primal. Deci tu, Mickey, Ce? dai pe... Driver. Dai pe Easy. Stai, easy. Ok? Bun. Nici nu știi ce faci, da? Dă-i, hai. English, ok? Bun. Asta e prima oară când intrăm și noi în joc. Asta dacă am și al doilea video. Mai întâi am făcut episodul cu prezentarea. Și 16. Mihai Eminescu! Bă, scade, mă, mult. Păi nu zice, până la 0. Înainte! De... Bucăieți la cineva. Centrele euro? Posibil. După cum vedeți, nu putem da skip la carte. Ba pot. Cred. Ba nu. Pot. Nu cred că ăsta e alb și negru. O. Cornul cep în cap. Ce limbă e asta? Aba nu. E asta sigur nu e limba engleză. Știu, dar parcă am dat jocul în engleză. Bă, traducere măcar să în engleză. Asta e viața. Asta. Pentru voi. Vine pericolul. Nu da. Ce? Ăștia sunt canibali sau ce? Master of Fire. Ăștia cu focul ceva. Da. Maestri foc. O panelă, YouTube. Vine nouă lumină. Câțiva oinge preț. Atunci. Spirit puternic. Găsește pentru... Nu știu ce. Și nu. Cum să nu? Ubisoft. Na. Cum să nu? După ce faci munca țin, faci Ubisoft. Dar nu se putea altfel, frate. Fără semnul Ubisoft. Wow! Bă, zis cu mult înainte de... Mă mulți. Îi dai cu 10.000 înainte. Da, ok, dar nu știu că se ia din moment ce pe carcasa CD-ului sunt mă. Da, și eu mă așteptam să fie în timpul ăsta. Bă, uite, avem trei. Destul de mărcel. 4 oameni pe vremea aia. Aia e o ceată, bă. E ceată. Grup, ce-o fi ea. Bă, dar și ăsta e pictat cu alb. Ce-o făcut, mă? E. Și când vine o tacar. Mi-a chemat acasă, ce? A, îi cheamă tacar. Super. Ăla, oare cum îl cheamă pe ăsta? Nu știu nici eu. Sper să nu zic, nu? Crezi că am jucat jocul? Stamina. Da, adică cât de... Da, e obosit ești sau... Da. A, uite, ne arată ce trebuie să facem acolo sus. Îl cheamă Dalso pe ăla. Trebuie să urmăm pe Dalso. Bă, dacă te prind
dacă te prind mamuții pe tine, Maimuții. mamuții. Vorbește încet. Nu știu. Neton. Trebuie să căutăm un Mamut mic. Ot. Ăla-i mic. Hai după ăla. cui face semn. Mamutului. Vino, mamutule. Trebuie să te îmbunătățesc. Ceva din Mamutule, de ce nu? Doar Wow, am învățat o schemă nouă. ce? Să fug și să mă bag în crouch. Să se alunec. Uite acolo un mamut mic. Da. Cred că pe ăla merge. Și că o găsit unul mic. O dă ceva. Da, bun, hai. Hai! Yeah! Dă-i mâini. Doar câtă viață are. Habar n-am. Cred că multe din moment ce e foarte puternic. Nu te duci tu la el. Auci. N-am nimerit. Ah! Nu-mi face cum vine ăsta. Dă- Nu Nu pot să-mi dau heal. Nici nu știu cum. Bă, apasă și cu toate butoanele. Nu știu numele. Uite, am acolo 0 carne. Cred că trebuie să dai heal cu carne în jocul ăsta. Da, ți se generează și așa. Da, încet. Haide! Pe bun. Frate, dar nu nimeresc nimic. Dă-i fix în ochi. Nu, s-a rupt aia. Bun. Ia! Fiind aici. A urât. Mamă, ce fel a căzut. Mulțumesc! Chiar a fost bună. Da. Mulțumesc! Bă, ăsta jupoaie. Era și copil. Dar nu știu că am citit un pic pe Bă. carcasă că la un moment dat o să avem niște animale sau ceva. Bă, Ah, what? Dar nu știu, bă, ce băgat în mână. am citit un pic pe cutia jocului că s-ar putea să avem niște animale sau ceva de genul. Ar fi șmecher. Da. Și că pe unele s-ar putea să le călărim. Mai contează. Bă, ăsta e un monstru. Nu. Bă, cum? M-am uitat, au spus tigri la început. Deci un fel de, nu știu, că pe vremea epocii de gheață era o chestie care se chema Saber-tooth Tiger. Păi da, de ăsta bine. Da. Tigri cu colțabil. Cum să supraviețuiești de la asta? Păi nu știu. Păi Kataka, nu? Da. Uite și tu să lovi cu capul de creangă. Păi și Matsu! Bă, ăla-i fi... Și mă, ăla, ficatul lui. Acum arată mai degrabă ca un țigan. Bă, e și ficatul pe afară. Cred că e și inima. Bă, dacă ești în nici măcar nu că știi cum arată o inimă. Ba da, da. Normal mai trăiești câteva secunde după aceea. Sau câteva minute. În fine. Deci îmi place că în toate jocurile sau în toate filmele, după oamenii care Au de zis ceva după ce zic, o mult. ciudat. Nu e o coincidență. Poate să străduiește și el să rămână în viață până ca să-i zică ce avea de spus, dar totuși. După aceea se Pe sinucide. bune, îl îngroapă în pietre, nu știi să fac o groapă în pământ. Exact. Este de ce nu trebuie să facem. Sau nu știu ce trebuie să facem. Nu cred că trebuie să facem nimic. A, uite. Am luat niște de-astea. A, uite. Trebuie să craftăm un arc. Au spus need the bow. Bă, ia vezi doar copaci mari poți să iei. Nu cred că n-avem topor.
Deci când le rupe așa, ar da forță în mână. Vezi că acum trebuie să mai rinți. Știu, uite aici. Și Slate. N-am întâlnit încă materialul ăsta. Slate? Slate. Super. Oare cum sunt? Am primit și flint, care nu știu încă cum arată, dar... oricum nu știu. Ba da, că parcursul acum... Vezi, mă, era un flint acolo. Stai, După că era un slate. flint. Nu, e un slate aici. Parcă. Da, uite. Da. Super. Bun, press to open the menu. Ne-am făcut un arc. După Ce tare e animația acum. am făcut și animații. Șmecher. Dacă putea să-ți faci asta atât de ușor și în viața reală, Ar fi super. te duci pe stradă, dai la un designer. Da, te-ar aresta poliția după ce. Știu, trebuie să omor în cape, cred. Da, are nevoie de mâncare și pe aici am văzut să o capă. Deci, da. Uite capă. Hunt! Da, capă. Hunter Vision. Uite, 3 găuți. Scoate Hunter Vision. Bine. Stai. Uite o capră. Pentru un insect, o să sperie. Știi strada? Da. Am văzut acolo că am citit. Un pic. Până asta nu mai e. Hai, dă-i head bună. Headshot. Zipoare. Și șmecher o să faci. Uite, 2 carne. Pot să-mi dau heal. Super. Deci așa îți dai heal în jocul ăsta. Bă, dar nu Dai să iau lemnul ăsta. Bă, uite, mai uite-te după capă. Am văzut 2 în față, uite. Stai. Uite cât în capră. Cred că să-i dau 2 săgeți să moară. Uite, sânge, iax. Nu. Deci doar sânge. Stai. Sânge. Unde mai e sânge? Dacă nu dai head, cred că trebuie să-i dai 2 săgeți. Uite aici. E murit? Cum? E cu sânge sau ce? Da, eu curs sânge. O pierdut sânge. Pierdut sânge, care e folositor. Și, bă, măcar nu și-o pierdut ficatul. Ca diștier. Ca danțul. Știi, în Moldova. Da, în jocul ăsta se desfășoară și în Munți Carpați, în România. Acum 10.000 de ani. I-a tras fix în fund. Mamă, da. Nu, vreau să văd cum pierde sânge. Stai. Uite. Bă, fix pe găurică. Bun, acum... uite, cred că o să-mi apară harta. Cred că o să-mi apară harta, pentru că am mai jucat Far Cry 4. Am jucat și Far Cry 4. Dar nu știu dacă mi-apare harta neapărat. Bă, cred că ar trebui să dau hartă, să te reîntezi tu. Da. Acum ce vrei? Oare la opțiuni poți să bagi hartă? Habar n-am. Să campfire. Știu. Bă, faci animație și aici. Și uite în jocul ăsta. Știu. Dar știu că așa se întâmplă în realitate. Bă, în realitate trebuie să recunoști că e mult mai greu să faci un foc. Știu. Dar ăla e la munte, pentru că numai acolo găsești pietre din acelea cremene. Și frești din metal, cred, parcă. Parcă, nu mai știu exact. Bun. Poate ăstea-s dacii. Bine, nu te-ai gândit? Da. Ok, cred că o să încheiem aici episodul acesta. Sper că v-a plăcut și mie să lăsați un like și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!